Salut tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod pe acest canal de YouTube. Zdrobiți butonul ăla de like și dați un subscribe acolo cu clopoțel ca să fiți primii la videoclipuri, să dați like-uri și subscribe-uri și comentarii pozitive sau nu. Data trecută s-au strâns niște like-uri, nu prea multe, dar tot eu apreciez. Și aici, scuzați-mă dacă este lag sau nu, cumva am precizat la urma meditatea ăsta așa, dar nu știu ce are. Am încercat să mai fac niște setări la Bandicam, dar nu am ce să fac, deci scuzați-mă că așa să facem. Am făcut și un playlist de acum și trebuie să pun și episodul 1 și... Bă, iută, s-a urcat mașina mea! E Demiș, bravo, bravo, mori acolo! Uite, băieți, e amuzant. V-am zis videoclipul nu știu de ce și de data asta sunt sigur că o să se întrerupă la 4 minute și ceva și da, băieții noi... Merge mașina, fii atent. Nu merge mașina. A, gata. Băieții, aici tu. Alex, și... Bă, Alex, până nu are nimic, dar s-o extins harta așa tare, bucata așa tare, știi, și mare. N-am casă. Am două lucruri și un prost și ea, știi tu schema. Dar din gură să mă progres cu oamenii ăsta cu tu. Dar trebuie să-mi dai white chat și... Dar nu am aștept după episod. Da, aștept după episodul ăsta. Hai tragi din gură că eu trebuie să vorbesc cu băieții, nu cu tine. Cum băieții aici trebuie să cam aici pe munte vulcan mai zi. Și cum să vă zic eu, bă, nebune să cred așa, ai pus cu ăla. Dă report YouTube și mai bine. Oh, apăsam W. Bă, Alex, nu. Deci nu apăiești și mergi mașina singură. Oprește-te, așa. Și să dăm pe pui. Bă, mai fi ca un ăsta, știu că e ca un încăpățânat. Creșlo. Mai mă aud băieții, nu de... Iar, Bandicam. Bă, ce se mișcă așa în lag și mie mi se... O crack. O crack. Așa. Băieților, faci noi acolo 10 like-uri. Faci noi 10 like-uri acolo, poate. Nu am făcut prea multe data trecute când mi-a dat crash Bandicam sau bine sau cum e și nu. Hai că mai filmează. Haide bă, haide bă, scuzați-mă de sunetele necunoscute. Scuzați-mă de sunetele necunoscute dacă auziți, dar auziți sigur. Am dat muzica de la Roblox și sunetul mai începe pentru că nu mai iau. Nu pot să mă aștept de la YouTube. Nu
full screen off. Eu nu vreau full screen, după aceea nu mai... Uitați, bă, pe cineva. Hai să ne ducem să-l vizităm. Să zicem salut, băieții. Scrieți voi acolo hashtag salut. Alexeu. Salut. Băieții, îl salutăm și noi. Hai să vedem ce face. Hai să vedem ce face Alex Euro. Băieții, oare ce face Alex Euro? Are euro? Nu-ți cred. Dar el sau nu știu că s-a făcut. Noi ne ocupăm de treaba noastră, băieți. Pare că cenzurează. Dar cenzuram eu dacă zice eu prostii ei. Dar nu ne vreau să cenzurez pe ei. Conectez. Mai dreapta? Nu? Oh, bun. Încă. Mulțumesc Roblox că cenzurezi tu, că altfel trebuie să editezi mult. Haide, bă! Bă, băieți, știu că trebuie, dar nu prea nu chef stau. Mai ales cu Alex Euro ăsta. Cracul. Alex Euro 5, 2, 4. Oho. Cinci, 29, 4. Wow. Unde e cam greu? Așa. Am crezut că nu mai filmez, dar dacă film afară. Ce-auzi, bă? Bă, speri, ce-auzi? Vai, s-a buguit. Bun, băieți, s-a oprit acolo din registrare, dar voi pune videoclip peste videoclip și tot voi filma numai pentru voi. Voi face editare și de
Bă, noroc! Ăștia, Alexei Oroșu, au rămas de mine. Bă, ce noroc! Data trecută, nu data trecută, filmarea trecută, dar ce s-a întâmplat? Ați fost și voi de față, cred. Dar dacă tot Alexei Oroșu a pierdut, băi, ce îi dau cu acea bănișorul din munca lui? O, ce frumos o tăiat, bă, la perfecție și nebun. Ia bă, dacă cerem un Robux, bani acum oare îmi dă cineva? Please, money, 500, please, me. Oh. Eu așteptați bă. Да буди, буди. Хотите, дайте. Сфич, докшись, но мони, но, bă, măcar au reacționat, bă, mă apreciez. Fiți atent. Bă, măcar au reacționat, atâta sunt mulțumit. Bă, dar e plin mașina asta. Nu. Da, doar, e tot de tot. Am înțeles prostii. Bă, nu. Gata. Păi, îți pierd să mare. Super. Mă supăr. Bă, merge cam greu. Mașina asta. Rog, nu te bucui, nu știu bine. A, tu, dacă nu s-o bucui, pe ce am noroc. That's Scuzați-mă, băieți, nu de
Atât. Trebuie să găsește și ala loc. Trebuie să găsești YouTube și ala loc. S-o instala Messenger, s-o ștergi. Nu s-o ștergi, trebuie să-l găsești înapoi, să-l dai până ajungi la el. Băieții, ok, bă, ce sau cheamă. Băieții aici suntem pe aici, bară să gheală aici cu lemnele, facem bănușorul, facem... Scrieți comentarii, nu dați skip. Facem mia. Eu cred că faci. Cred că facem și piste cu 200. Îmi vine să zic 200 de mii. Facem un K. Uite, mai zici-mă dată. O gânăjă, pentru 8, 3, 5. 8, 3, 5. Vede. Nu o să cercetul, dar vreau să văd dacă răspund. Bă, o răspuns, dar o răspuns urât. Dă-te, bă. Dacă răspunzi așa, ori măcar mai frumosul, dacă nu și o prețisul de la, ia. Drog. Fai dacă. Dă și eu prost. Bine cu o cezurată după ce era pe videoclip. Și eu sunt puțin tare. Păi nu uitați să dați acolo un like, să vă uitați de nou, să subscribe dacă sunteți noi pe acest canal de YouTube. Băi, intri. Bă, ce mă enervează lemnele astea, bă. Mor. În ciudă. 3. Aici. Guys, you can use so many for it. Ah! So nu știu ce să mă da. Băi. De asta, bă. De asta, bă, ce prost am. Pauz. Nu am văzut. Fete, bă, dacă era puțin asupra. Shift E, ba. Să știți, Shift W coboră din față. Bă, dacă nu fac și asta, mă. Stai capul. Bă, ce are, bă? Intră acolo. Băieților. Fii atent că am pus-o invers. Am pus-o invers. Ce? Bun băieți, s-a întrerupt iară și iară facem din nou. Și haide din nou, aici era. Asta aici am zis. Rotate. Așa. Aici. Bă! Rotate. Pe ce nu cap cum vreau eu? Uite, bă, mai acolo. Mai.
Optăm așa și... Bă, dacă putem numai să o învârt, ar fi foarte bine. Eu trebuie să fac eu, bine, să rotate. Așa, trebuie să fie. Bă, ce tot îmi zice ăsta? Nu știu. Bă, nu știu eu, bă. Iisuse. Nu-ți dau niciun document dacă e cu document. Bă, vorbesc scurt cu ea, sigur e admin sau ceva. Cel mai frumos spus, serios. Point for boy. Ia what? Așa te acum trebuie să fie foarte bine. Hai să punem masala lor. Punem și hârbul. E cam greu. Dar eu... Bă! Bă, acum a puțin. Bă, a intrat. Ce de simt cu a intrat. E, las-o așa, nu stau eu și o bag la fixa. Mă complic eu. De asta, bă, să băgau așa greurile. Să bag ușor. E, nici cel mai ușor, ușor e. Bă, fii atent dacă îmi dau asta sunt ce... Bă! Am găsit tot. Fii atent că răspund. Ai sut din blocks. Bă, și tot blocks fișul ăsta de tot se promovează, dar tot. Mersi de bănuți. Mulțumesc, bă. Nu știu cel mai fericit, dar tot apreciez. Precis măcar mi-a dat, că mi-a dat mult. 370, nu pui tu 372 parcă. 7000 de dolari. Cred că o vrut să fac. Bă, și cred că au fac, nu sau cred că ăla. De 2 milioane sau ăla. Dar nu de 11. Da, 8. Săraci ăstea. Nu știu. Bă, eu nu apăs niciun click acum, îți dat jos pe mus. Bă, a, gata. Bă, ce se întâmplă aici? Ce se întâmplă aici? Ce se întâmplă aici? Așa. E bine. La volan. Așa. Urcă la volan. Acum.
Stai. Altul. Acolo este loc. Cred. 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 Dacă mai este loc și de ăsta, a văzut cel mai bun. Cel mai cucalat, nu știu cum să zic. Uite! Nu mai... Băi! A. Acum. Haide! Băi! Nu de unde vreau eu. Nu... Așa, aici. Așa. Vai! Dacă nu pic până acolo... Vai, ce piesă asta îl vin, băi, sunt sigur. Sunt sigur că aici bă, facă de ea. V-am zis eu. Bă, ăștia. Bă, numai că ai low block fiction când băi, dă-l tot. Băi, oare chiar e de brac cumperi tot free, adică gratis? Da, da, ia. O să vedem. O să facem un episod când o să vedem. Da, episodul următor când facem. Vedem, bă, ce ori. Free. În continuu. A, da. Am crezut că n-am făcut nimic, n-am prelucrat. 10.000 de acum ar trebui să am 11.000, nu? 11.000. 11.000 acum, sigur. Sunt sigur. V-am zis eu. Sunt mai bun ca le uiți de așa la ăla. Băi, se... Nu pot să zic. Ce nume își pun ăștia? De greșul ăștia. Le uiți cum se cheamă? Le-a făcut. Mă gândeam că nu. Facem. Bănișorul ăsta. Bă! Bă, băieți, dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să rupeți butonul și subscribe și comentariu, că vă dau să facem o comunitate cât mai mare și noi ne vedem data viitoare. Pa!